Bun venit la Trăiește Sănătos! Astăzi vorbim despre scolioză cu doamna profesor kinetoterapeut Elena Căciulan. Ce înseamnă scolioză? Scolioza este o deviație tridimensională a coloanei vertebrale și a trunchiului care apare la un copil aparent sănătos și care se dezvoltă în relație cu multipli factori în perioada de creștere sau după aceea în timpul vieții. În cadrul dezvoltării copilului trebuie să recunoaștem că 3% din bolile copilăriei o reprezintă această scolioză, care nu de foarte multe ori este tratată foarte serios. Dar scolioza poate apărea la un copil și din cauza pozițiilor incorrecte în bancă, acasă, la birou, atunci când acesta își face temele, sau că poartă ghiozdanul pe un singur umăr. Poți ajunge să faci scolioză așa? Nu, niciodată. Aceștia sunt factori care pot agrava existența unei scolioze. Scolioza idiopatică este scolioza care nu are cauze cunoscute. Pot să vă spun câteva din cauzele scoliozei și anume există o dizarmonie de creștere între coloana vertebrală și măduva spinării. Osteopații vorbesc despre o disfuncție la nivelul sfenoidului. De asemenea, putem să observăm că mediul înconjurător ne influențează. S-au făcut cercetări și s-a observat că la nivelul ecuatorului nu există scolioză la fel cum există în celelalte părți ale globului. Melatonina este responsabilă de scolioză. De asemenea, o să vedeți că de cele mai multe ori Societatea Internațională a Scoliozei vorbește de o creștere anormală a vertebrei, adică ea crește mai mult în partea anterioară de partea convexității și este mai mică posterior și că forțele de torsiune sunt cele responsabile de apariția unei scolioze. Ce este de făcut, doamna doctor, și de pe la ce vârstă ar trebui lucrat cu micuțul, copilul care are scolioză, astfel încât el să recupereze cât mai mult? Dacă vorbim de scolioza congenitală, este scolioza care apare la bebeluș. El ar trebui luat în tratament imediat, nu neapărat să avem parte de o intervenție chirurgicală. Ea poate să vină mult mai târziu. Dacă vorbim de scolioza idiopatică, depinde când a fost ea descoperită. Pentru că ea poate să fie descoperită la 3 ani și jumătate și să intre într-un program de kinetoterapie, fizioterapie, de asemenea purtarea unui corset Chenot, care este obligatorie și care trebuie să recunosc că la noi sunt încă probleme de efectuare corectă a acestui corset Chenot. Noi avem la îndemână această metodă de fixare, elongare, derotarea coloanei vertebrale. Este un aparat care derotează coloana vertebrală cu o forță care este calculată în funcție de vârsta copilului și de posibilitățile lui. De asemenea, avem la îndemână metoda Schrott, care este o metodă de recuperare a scoliozei, se bazează pe lucru cognitiv, senzorio-motor și kinestezic și copilul este ajutat prin exercițiile pe care le execută să deroteze vertebrele care sunt rotate și de asemenea să întindă părțile colapsate care sunt la nivelul trunchiului. Ca sfat pentru părinte, la ce să fim atenți astfel încât să descoperim această scolioză a copilului la timp și să urmeze tratamentul despre care vorbeați? Părintele ar trebui să aplece copilul către înainte, se numește testul Adams. Este un test simplu și în condițiile în care vezi că există o diferență de înălțime între cele două părți ale spatelui, să-ți dai seama că poți să ai de-a face cu o scolioză idiopatică sau o scolioză care este evolutivă. Pentru că o scolioză evolutivă trebuie să recunoaștem că la fetiță are perioada de creștere maximă între 11 și 13 ani și că 75-80% din scoliozele idiopatice sunt specifice fetițelor, iar la băieți perioada este de 13-15 ani, este perioada de maximă creștere a scoliozei, a unghiului cob. De asemenea, un element foarte important de care părinții trebuie să țină seama și să nu-și mai pună întrebarea de ce a evoluat scolioza fetiței mele atât de grav. Apariția menarhei este cel mai important punct de dezvoltare cu un an înainte și cu 6 luni sau un an după aceea, este perioada de mari transformări fiziologice. Încep să lucreze glandele cu secreție, gonadele, sunt transformările fiziologice extrem de mari la nivelul corpului și atunci scolioza o ia razna, ca să spunem așa. De aceea, părinții trebuie să fie foarte atenți și îi rog să trateze cu multă seriozitate problema scoliozei, pentru că după aceea produce drame în viața adolescenților.
Mulțumim pentru sfaturi. Astăzi am vorbit despre scolioza la copii. Rămâi cu noi la Trăiește Sănătos, avem multe să-ți povestim și să învățăm împreună.